Pateu de ciuperci. Da, pateu de ciuperci. Ducă-s la centru de comandă cu informații. O nebunie, nu alta. Dacă respecti rețeta și nu ți se trimite ingredientele la tine în bucătărie. Nu ne mai pui să mergi cu ceapă verde. Mamă, da, ce dor mi-era de voi. Dragii mei pofticioși, acum că suntem în plin post, ei bine, vin și eu către voi cu niște rețete. Da, niște rețete geniale, dar pentru început am să încep doar cu una, nu toate odată, că vorba aia, algoritmi, da, algoritmi de la YouTube. Dragii mei pofticioși, pentru astăzi am să pregătesc o minunăție de rețetă, atât de minunată, atât de specială încât nu o să-ți vină să crezi. Pateu de ciuperci. Da, pateu de ciuperci. Hai să-ți arăt cum îl pregătesc și cum vei mânca tu cel mai bun pateu vegetal, vegan, ce l-ai mâncat vreodată. Dar nu înainte de a-ți spune că ingredientele le găsești acolo jos în descriere, iar dacă nu le găsești, te invit pe chefpaulconstantin.ro, unde vei găsi rețetica aceasta cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce e de făcut, să-ți iasă ceea ce trebuie. Așa că, hai la treabă. Hai la treabă. Treaba începe cam așa. Am aici vreo 100 de grame de miez de nucă. Da, miez de nucă proaspăt curățat de Constantin. Că Paul a avut treabă. Au avut de dus copiii la școală și n-a putut. Așa că am să pun miezul de nucă în tigaie. Tigaie, după cum vezi, e pe foc. Să le trag așa puțin, să le afum ușor, să le scot aroma. Da, că de-aia trag nucile la tigaie. Acum, ia câte ce urmează, cât se fac nucile. Eu am zis să mă ocup de ceapă. Pentru că la rețetica asta de pateu de ciuperci e nevoie de ceapă, cum e nevoie și la rețeta cealaltă pe care o găsești pe canalul meu. Ficat de pasăre sau pateu de pasăre, șef Paul Constantin, și te-ai scos. Uite, am să tai așa și eu grosier. Nu-mi bat capul prea tare cu ea. Ia câtă. Cam cât? Ei bine, vreo 3 cepșoare de astea mici. Ia ca așa. Dacă ai viteză, când ajungi la a doua ceapă, ei bine, mai dai un ochi la tigaie. O mai agiți așa un pic, să nu se ardă nuca, nu de altă. Continui, a treia ceapă. Dacă ai fost harnic, ei bine, te apuci și de usturoi. Da, am aici vreo 6-7 căței de usturoi. Îi dau așa și apoi așa. Nu mare filozofie. Îi pun la grămadă, că așa trebuie. Uite. Ai terminat și cu usturoiul? Ei bine, mai am aici un morcov. Aș spune mediu spre mare. Am să-l dau pe răzătoarea mică și am să-l am pregătit pentru ce urmează. Hai să mai trag un ochi la tigaie să fie bine. Uite așa. Încă 2 minute și suntem gata și cu nuca. 2 minute mai târziu. De acum cu nuca gata. Mai puțin cu morcovul, dar după ce scap de nucă, mă apuc de morcovel. Voi da morcovul pe răzătoare. Of, unde stă gândul ăsta care scrie scriptul? Bun, ia și urmează. Am aici, să zic, singura grăsime ce o voi pune. Undeva la vreo 70 de mililitri de ulei. 60-70 de mililitri. Ia cât pun uleiul în tigaie și am să iau să pun și apa. Uite așa. Și apa ca și apa. Dar trebuie să pun și usturoiul, că l-am pus la grămadă, nu? Și uite, ia cât am pus tot. Fără doar și poate, chipieri. Ia ca așa, o linguriță ras. O ieși. Fără doar și poate, niște sare. Ia ca așa, mai mult de o linguriță ras. O ieși. Ei și treci repede prin tigaie să nu sară haterii pe tine să spui că ai ars ceapa, că vorba aia e toxică, să te conformezi cu realitatea, nu de altă. Da, și crede că n-am hateri. Ba da, am și eu, văd eu. Da, stați liniștiți că ăștia te fac mari, da? Ăștia se uită, ăștia te distribuie, ăștia te vorbesc, ăștia te comentează, ăștia îți dau cu dislike. Da, și ar trebui să le arătăm că și noi ăștia poftișoși și noi putem combate cu vorbă frumoasă, cu comentarii drăguțe, da, cu like-uri, cu distribuiri, că vorba aia mă ajută foarte mult. Iar pentru cei ce o fac, nu rămâne altceva de zis decât vă mulțumesc din toată inima. Ceilalți știți ce aveți de făcut, da? Ei bine, ia cât trag șapa la tigaie. Până când sunt moaie, până când o vezi că devine transparentă, sticloasă, incoloră și insipidă. Stai că aia e apa, de-aia n-avem nevoie, de-aia vrem să scăpăm. Și să nu uit, stai să pun și 2 de astea, resturi de frunzulețe de dafin. Cu atât am mai rămas. Da, nu-i problemă, că mă duc să recoltez din grădină, că e de curând. Păi și credeai că stau degeaba până să și apa? Nu, domnule, mă apuc de morcov, dau morcovul pe răzătoare. Of, constică și tot scrie acolo, că mă înnebunești de cap. Ei bine, morcoveața asta ce urmează să-l pun la acest pateu de ciuperci va da culoare, aromă, dulceață și un surplus de fibre. Ca să nu mai spun și un soi de minerale sau un rest de vitamine, dacă ori mai rămâne ceva din ele. Cum și faci cu morcovul? Îl puiești, că doar n-aștepți ignatul. Doamne sfinte! Iată, l-am pus și dacă nu s-a făcut 5 minute la șeapă, nu e nicio problemă. Grăbim lucrurile ca să iasă pateul ăsta mai repede, când e foame, nu de alta.
Iau și mai amestec o lepțică, văd eu, până faci ăsta pateu, mi se umflă vena în mine, nu alb. Așa zic unii, da? Și că vorbesc mult, că nu li convine, că deși stau atâta, că eu ar trebui să numai pac, scurt și la obiect. Da, atât, nimic altceva. Ei bine, cei care s-au prins știu deja de mai bine de 3 ani că eu fac din pasiune ceea ce fac și nu vreau să mă identific ca un bucătar. Nu, n-am pregătire de bucătar. Dacă aș fi bucătar, n-aș fi la televizor. Eu, unul, personal, gătesc de plăcere și sper că în plăcerea asta să te și amuzi nițel. Că de-aia vorbesc cu accent italienesc, germanesc, englezesc, americanesc și din când în când o dau și eu pe la Moldova. Da, nu-ți place? Uite în altă parte, schimbă canalul. Nu mă mai căta atâta. Of, cât o să te mai învăț? Până ai și cât mini? Ei bine, lăsând gluma la o parte, trageți și voi morcovul la tigaie undeva la 2 minute. Să-și lase aroma, să-și lase dulceață. Uite așa, 2 minute. Nu mai mult, că n-are sens. Că oricum, trebuie să punem și perșe. Adică, cum care și perșe? Astea. Vrei să le mai toc? Hai, fii, le mai toc. Că eu folosesc niște ghebi culese de mine, de astă toamnă, când m-am dus singur în pădure și am zis că nu ai găsit nica. Dar și să vezi că am găsit o tufă și din tufa aia am avut pe toată iarna. Unde mai pui că am și mai dat la alții. Dacă te întreb câte șuperci am aici, ei bine, după cum vezi, nu zici și alea proaspete. Că n-am de unde în vremea asta ghebi proaspete. Să de alea opărite. Am pus la borcan împreună. Rețeta o găsești la timpul potrivit, o găsești pe canalul meu. Ghebi Șef Paul Constantin și ia câte vezi cum spun ghebile pe la iarnă. Acum mă bucur de ele. Aproximativ circa și ceva, au fost 1 kg când erau în verde. Acum când se scoase la borcan, au mai rămas vreo 300 de grame, până în 300 de grame, nu mai mult. Și le pun toate peste șapă și morcov. Ce ai să zici? Dar și mâncărică faci asta. Cum vreți să fac pateu? O nebunesc și cu el. Fă-o mâncărică, ei. Nu, fac pateu, sâc. Ce fac acum? Ia, amestec. Ei bine, din acest moment nu faceți altceva decât așteptați și voi vreo 5-7 minute să reapară uleiul la suprafață. Pentru că ciupercile au apă în textura lor și trebuie eliminată. Și o să ia o leacă de timp, chiar dacă tigaia e înșinsă. Așa că stai liniștit, nu te grăbi nicăieri. Trebuie să gătești și ciupercile, chiar dacă au fost opărite. Mare atenție! O leacă mai încolo decât 3 minute. Cum ce urmează? Ei bine, am să mărunțesc nuca aia prăjită. O iau și o pun frumos în paharul de la blender. Pun și vârful ăla de cuțit de boia dulce, de ardei dulce. Și o mărunțesc. O fac cât pot eu de, să zicem, fină. Ia ca așa. 2 minute mai târziu. Acum, după ce ați mărunțit nuca bine și a scos uleiurile alea esențiale, a scos aroma din nucă, e bine, e momentul să punem nuca peste ciuperci și ceapă, ce mai am eu aici. Iau și amestec. Nu-ți fă griji că nu s-a mărunțit complet, căci urmează o a doua mărunțire, cât de curând. Iau și trag totul la tigaie să se cunoască toate între ele. Între timp, dacă îți pică la îndemână, pescuiește și dafilul. Guști de sare, de piper, acum dai gust la minunatul tău pateu. Cât tragi nuca la tigaie? 1 minut, maxim 2. Atât și nimic mai mult. După care poți să faci ca mine. Poți să oprești focul și trec la etapa următoare. Ei bine, în mod normal n-aș fi folosit un bol de sticlă când era vorba de mărunțit. Dar hai să fie de amorul artei ca să vedeți și voi procesul în sine. Așa că am să iau viitorul pateu și am să-l pun în acest bol. În tigaie, în cazul în care pateul acesta e prea vârtos, am să pun puțin apă. Cât? Vreo 20 de ml maxim, încărcat 20 de ml de apă. Dar cred că e mai puțin. De ce? Pentru că, după cum vezi, eu mai am aici niște fond, adică acele zaharuri caramelizate de la ciuperci, de la ceapă și păcat de el, nu de alt. Îl rașchetez bine, ia să-l și pun aici să-mi iau de grijă că am scăpat tigaia de bunătăți. Da, te înțeleg. Știu că puteam să pun coniac sau vin și din căldură reziduală se evapora alcoolul și făceam o minuție, dar ai post, da? Și după aia mă pun rău cu... Știți voi cine. Hai să-mi aduc blenderul și să nimicesc acest pateu, să-l fac fin. Exact cum trebuie să fie un pateu de ciuperci. Și acum să-i dau cu mărunțirea. Și gata. L-am mărunțit atât de bine încât nici lui nu i-a venit să creadă. Cum care lui? Pateul lui. Da, că despre el e vorba. Dragi pofticioși, arată nemaipomenit. Ce am uitat să spun este că acest pateu poți să-l faci cu orice tip de ciuperci vrei tu. Da, de la cele mai ieftine la cele mai scumpe.
că o să-ți iasă o nebunie, tot de la ieftin la scump. Așa că, dragii mei pofticioși, culoare are, eu așa zic, deci că e pateu de ficat de pasăre. Ce rămâne de făcut decât să pregătesc și eu cele necesare pentru degustare. Hai să ne auzim de grabă cu degustatul. Priviți și voi aici, dragii mei pofticioși, am făcut un minunat pateu de ghebe. Ghebe puse de noi, împreună, aș putea spune, astă toamnă. O rețetă nemaipomenită ce poți să o folosești în post și o să-ți placă de numai, nu alta, crede-mă pe cuvânt. Așa că ce să o mai lungesc mult? Hai să mă apuc și eu de degustat, să vă spun și vouă ce a ieșit aici. Dacă e bun sau nu e bun, că vorba e garantat și trebuie să iasă bun. Altfel, ne iau pe cocoașă. Ia să iau și eu o feliuță. Arată bine, e cremos, e legat bine. Ducă-s la centru de comandă cu informații. E șmecherie. E șmecherie, nu alta. E super cremos, super fin. Ghebele și-au făcut foarte, foarte bine treaba. Nuca, la fel, și-a făcut foarte bine treaba. I-a dat consistență, i-a dat tot ce trebuie. Iar ceapa și usturoiul ce le-am pus cu puțină boia, o nebunie, nu alta. Wow! Wow! Și unde mai pui să mergeți cu ceapă verde. Rețete minunate de post din calea afară de gustoase. Ce să-ți mai spun? Decât că mă minunez și eu de ce a ieșit aici? Da, e într-adevăr ceea ce trebuie. E o rețetă super, super delicioasă ce merită făcută măcar o dată în viață, că după aia te obișnuiești și ai să faci din ce în ce mai des. Ce bună e! Wow! Ce să vă mai spun? Decât să vă mulțumesc că v-ați uitat până la final, că sunteți alături de mine ca de fiecare dată, că vă plac rețetele mele, că vă dați cu like, cu share, cu comentarii, că mă apreciați pe pagina de Facebook, că mă urmăriți pe TikTok și Instagram, că vă abonați la canalul meu de YouTube și mai nou că mă vizitați pe chefpaulconstantin.ro, acolo unde rețetele precum aceasta sunt trecute pas cu pas cu ingrediente, cu mod de preparare, să știi ce ai de făcut să-ți iasă ceea ce trebuie. Iar până data viitoare, când ne vor vedea cu o nouă rețetă super, super delicioasă, rămâi flămând de amintiri, mereu pofticios, cu gândul la bunătatea asta de pateu vegetal. Eu te-am pupat, te-am îmbrățișat și să ne auzim fericiți data viitoare. Pa, pa și toate cele bune! Wow! Hai să vedeți ce a ieșit aici. Șmecherie, nu alta. Mamă. Un deliciu, un deliciu.